Bună ziua, dragii mei! Eu sunt Jamila, bine ați venit în bucătăria mea! Astăzi vom face împreună cheesecake fără coacere cu caise, așa că haideți să vedem de ce ingrediente vom avea nevoie pentru a ne apuca de treabă. Ingrediente: pentru blat și cremă vom avea nevoie de 600 de grame de cremă de brânză, 250 de grame de biscuiți, 250 de grame de mascarpone, 150 de grame de zahăr pudră, 250 de ml de smântână pentru frișcă, 120 de grame de unt topit, o lingură de super esență de vanilie de la Coseli și 15 grame de gelatină. Iar pentru jeleu vom avea nevoie de o jumătate de kilogram de caise, 100 de grame de zahăr și 10 grame de gelatină. Pentru început vom mărunți biscuiții până când îi vom transforma într-o pudră. Peste biscuiți voi pune untul topit și răcit, este unt gras cu 80% grăsime. Amestecăm foarte bine totul. Transferăm amestecul într-o tavă pentru tort cu diametrul de 23 de cm și presăm foarte bine biscuiții la baza tăvii cât să obținem un blat. După ce am compactat foarte bine biscuiții, voi pune blatul la frigider până când vom avea nevoie de el. Pentru jeleu, vom hidrata gelatina cu aproximativ 50 de ml de apă. Amestecăm și așteptăm ca gelatina să se umfle. Cât timp se hidratează gelatina, punem caisele la fiert într-o cratiță. Adăugăm zahărul și 100 de ml de apă rece. Fierbem fructele până când se vor înmuia foarte bine. Când fructele au fiert foarte bine, le luăm de pe foc și le vom pasa cu un mixer vertical. După ce am pasat foarte bine caisele, voi adăuga gelatina care s-a hidratat și amestecăm foarte bine cât să se topească gelatina. În acest stadiu puteți gusta jeleul, iar dacă doriți să adăugați zahăr, mai puteți pune. Voi pune jeleul într-un bol, iar apoi îl pun la frigider până când se va întări foarte bine. Pentru cremă vom hidrata gelatina ca la jeleu, adică punem gelatina într-un bol mai mare, adăugăm apă, aproximativ 50 de ml, amestecăm și așteptăm ca gelatina să se umfle. Când gelatina s-a hidratat, o vom pune la topit într-o cratiță la foc foarte mic și amestecăm continuu până când gelatina se va topi complet. Aveți foarte mare grijă pentru că gelatina nu trebuie să fiarbă deloc. Când gelatina a devenit lichidă și granulele nu se simt deloc, înseamnă că este gata și o putem lua de pe foc. După ce am topit gelatina, vom pune crema de brânză într-un bol mai mare, aceasta este la temperatura camerei. Peste ea vom adăuga zahărul pudră și vom amesteca foarte bine totul. Adăugăm și mascarponele, care este rece din frigider. Adăugăm și smântâna pentru frișcă, care este la fel de rece. O încorporăm și pe ea. La final, punem și super esența de vanilie de la Coseli. Adăugăm aproximativ o lingură, nu punem mai mult pentru că este foarte concentrată. Și batem bine crema cu mixerul cât să o aerăm puțin. Vom adăuga și gelatina topită și răcită și mixăm din nou crema pentru aproximativ 1 minut. Crema pentru cheesecake este gata, așa că putem monta prăjitura. Peste blatul de biscuiți vom pune jumătate din cremă, voi folosi o lingură pentru înghețată, din care voi lua din jeleul complet întărit și voi pune pe toată suprafața cremei.
Peste biluțele de jeleu voi pune restul de cremă. Nivelez cu atenție crema. Restul de jeleu îl voi pune la încălzit într-o cratiță cât să devină fluid și îl vom pune peste cremă. Am încălzit jeleul cât să devină fluid, nu este deloc cald, ci aproape de temperatura camerei. Nu am pus nimic altceva în el, pur și simplu l-am încălzit cât să nu mai fie atât de solid și acum îl voi pune peste cremă. Voi mișca tava cât să-l întind uniform și voi pune cheesecake-ul la frigider pentru cel puțin 6 ore sau cel mai bine peste noapte. Dragii mei, cheesecake-ul cu caise este gata, arată absolut minunat. Eu l-am decorat cu câteva bucățele de caisă și cu câteva coacăze. Am tăiat și o felie, să vedeți textura și straturile. Este foarte gustos, dulce acrișor și nu este greu de făcut. Dacă v-a plăcut rețeta mea, nu uitați să dați like și share și să ne lăsați un comentariu mai jos. La revedere!